Ți-am spus că nu o iau. Margot, trebuie să o iei. Are un gust nesuferit, toată ziua îmi vine pe gât. Haide, fii cu minte. Nu mă mai să fii degeaba. Nu vreau să o iau. Nu vrei? Nu. Ai uitat ce rău ți-a fost azi dimineață? Parcă doctoria ta o să-mi ia rău cu mâna. Nu e doctoria mea. Medicul ți-a prescris. Nu cred nici în medici, nici în prescripțiile lor. Se prea poate. Dar în starea în care te afli, nicio precauțiune nu e de prisos. Am înțeles. Ce ai înțeles? De frică. Mie? De ce să-mi fie frică mie? Copilul. Ce-i cu copilul? Nu-ți pasă atât de mine cât îți pasă de el. Tu îmi vorbești așa? Dacă mă nebunești. Rog să nu fumezi aici. Știi că mă neacă fumul de tutun. Du-te pe terasă. Uite-te la lumea care trece pe bulevard. Iar ai nervi. Eu am nervi, Margareta! Eu am nervi! Dar lasă-mă în pace, lasă-mă în pace, vezi că mă plictisești? Ce vrei de la mine? Du-te, lasă-mă! Mai întrebi, de ce ai bătut la ușă? Ți era teamă să nu tulburi cine știe alintări de îndrăgostiți? Îndrăgostiții... Cum îți mai e azi, Petuțo? Bine, tanti. De când v-ați închis aici, nu ne mai tihnește la niciuna. Sau Aneta? Să nu mai vorbești de ea. Fetițo, e mamă, nu se poate. Nu mi-e mamă, mi-e vrăjmașă și mie și lui Mircea. Nu stai și tu jos. Știi? Te rog ceva. Spune, tanti. Tu ești mai înțelegătoare. Știi, țața, să vrei să te vadă. Nu, asta nu. Nu se poate. Trebuie să înțelegi. E bătrână. Doamne ferește, într-o dimineață o găsim cu mâinile și picioarele luate. Toată noaptea umblă prin verandă. O aud cum suspină, se rupe inima. Da, cred și eu că da, nu mai are pe cine să chinească, nu mai are la cine să țipe. Da. Fetiță, măcar 5 minute, te rog. Hai, că vrea să te vadă. Nu. E voie de la stăpânire? De ce nu te-am mai văzut? Ți-am uitat și chipul. Dar ce miroase aici? Zici că ești la spițărie. Mă, fetițo, ți-am spus să nu mai iei doctoriile alea, că-ți faci gaură în stomac. Asta e Elena. Asta e cu visele, cu semnele. Zice că te-a visat urât azi noapte. Da, îi dai voie să intre? Îi spun să intre, fetițo. Da. Nu, nu să intre. Dar vezi să nu-i ies la vorbă că nu mai isprăvești cu ea. Hai, Leno, ce tu stai acolo, stâlp în ușă, intră odată. Bonjour, Margaretuță. Bonjour, puișorule. Ce face trandafirașul nostru? Bine, tanti. Ce ți-ar obrăjori, maică? Ei, ce idee, tanti. Ascultă ce spun eu. Uite, și mănușițe. Parcă le-ai ținut în cuptor. Vino, Zoiu, de vezi și tu. Lasă, tanti, mi-a pus Mircea termometru acum o oră. Crezi ce văd? Vino de vezi. Mie nu-mi place fata. Da. Ce vorbești, Leno? Ca două sloiuri de viață. Așa sunt. Acum îți fierbe sângele în tine. Acum plăcește. Mi-ai tras un spaimă, madame, azi noapte? Eu? Te-am visat. Dar ce vis! M-am trezit doar că și tremurând toată. Dar zi, domnule, odată visul ăla, că vrea fata să știe. Stai să vezi. Se făcea ca o apă mare și neagră,
mătușoarei care a murit anul trecut din facere. Și venea și se umfla și urla. Parcă era ziua anul trecut când a venit mare și a rupt podul de la Jitia. Parcă ai fi vrut să țări în apă, parcă te codeai, când deodată te prinse de umeri. Cine-i soro? Apa, soro. Angelica, soro! Și-ți dete brânciun de apa mai mare. Doamne, ce vis năbădoios, Leno. Și cum a fost mai departe? Nu știu, că spusei, am început să țip și m-am trezit. Tremuram toată de-mi sălta camisolul în spinare și eram largă. Dar Angelica n-a murit în facere. Da, din ce am murit? De peritonită? Tot din facere. S-a declarat peritonită și a murit. N-a mai salvat-o nici Dumnezeu. Parcă Anuța, nepoata Dumitraschi, a murit din altceva? Aia a murit de cancer. Tot din facere. I-a murit că a murit încă, i-a mâncat cancerul pieptul până a ajuns la inimă. Am fost să o văd cu 2 zile înainte să se prăpădească. Era neagră. Neagră ca pământ. Și mirosea de nu te puteai atinge de ea. Tot din facere. I s-au încins sânii de lapte și a dat un cancer. Să ferească Dumnezeu pe toată lumea! Să ferească și pe fetița mea! Că de când o știu așa, nu mai am somn noaptea. Lasă-o față, că Margareta e voinică. Și în neamul nostru, slavă Domnului, n-a murit nimeni din facere și suntem fătătoare ca iepuraicele. Da? Da, cocuța, fie ta, nu era de neamul nostru. Dar de ce mi-aduce aminte, țață? Acum mi-aduc aminte cum a venit doctorul cu fiarele, m-a adus la o vecină și când am venit îi făcuseră praf mățișoarele. Dacă i-a fost amintit ca să moară din fiare! Oh, că să vezi timp să o bociți cu cumelelor! Mircea! Ce? Ce s-a întâmplat? Vino lângă mine, vino, stai cu mine! Dar ce? Ce s-a întâmplat? Ei, stai cu mine! Mirțulica, ești mulțumit? Foarte tare. Dacă l-ar purta el 9 luni, tot așa mulțumit ar fi. Mă gândesc că o să am un băiețel, la mine să stric de bucurie. Băiatul tati, băiețelul tati, drag și mic. Da, dacă o fi fată. O să fie băiat. Ai făcut tu scris cu Dumnezeu. N-are cum să nu fie băiat. Da. Ce s-a întâmplat, mă? De ce mă strângi de mână? Margareta? Margareta! Față! Un pahar cu apă! Sticluța cu eter! Repede! Margot! A obosit-o cu vorba! Dar nu te speria. E normal în stare ei. Margot! Mai în stare ei. Eu 8 sarcini am avut și n-am mai avut leșinuri și bătăi de inimă. Aveam graturi așa din când în când dimineața, dar luam niște bicarbonat și îmi treceam. Ești bine, fetiță. Ușor, crește bine. Margot, sunt eu. Mircea. Mircea. Dar voi ce stați acolo, iubite? V-ați speriat? Pentru atâta lucru? Eu m-am obișnuit. Hai, Mircea, să-ți povestesc. A avut tanti Lena un vis. Se făcea că mă lua o apă mare și neagră. Spune, tanti, visul. Tanti, pleacă acasă. Tanti, cinează cu noi în seara asta. Aici, în camera noastră. Cum, aici? Da, ți-am spus. Noi nu mai coborâm la cină. Nu vrem să mai avem de-a face cu dumnealor. Să vezi ce caragios e tanti. Ne aduce mâncarea pe tavă, ca la sănători.
Aș face atâtea griji pentru mine, că crede că mai am puțin și îmi dau sufletul. Hai, dăm doctoria. Doctoria minunată care îți dă putere. În cinstea ta. Și am un chef de petrecere. Nu am simțit niciodată atât de veselă și de ușoară. Parcă sunt altă eu. Știi ce, Mircea? Ce? Mi-e poftă de șampanie. Da, vreau să beau șampanie. Aici, în camera noastră, cu tanti Lena. Ce zici? Ne faci pofta asta? Ții tu atât de mult. Enorm! Pofta mea. Și cum ziceai că era puiul ăla? Era negru, umflat, volburat. Da. Mulțumesc, Mircea. Miros frumos de trandafiri, mă amețesc. Să mergem să-ți culegem un buchet? Nu, mulțumesc, tanti, cobor eu. A poftit la șampanie, Misu Mircea. O să iasă un bețiv, fiul tu. Haideți că e obosită, Margareta. O să semene cu taxă. Haideți. Mircea, Da. tu nu mă mai iubești. Nu. Ce ai adevărat atunci? Îmi pare bine că ți-ar de dublu. Nu-i așa? Ce e? Ce te uiți așa la mine? Tonul necunoscut cu care îmi vorbești, preocuparea ta scriitoare pentru sănătatea mea, grija ta de mine. Prețuiesc pe noul meu infirmier, dar mie îmi trebuie vechiul meu îndrăgostit. Aha. Și am răspuns. Găsesc că în starea în care te afli ar trebui să trec cu vederea anumite lucruri. Am uitat. N-am voie să fumez. Să mă duc în grădina publică sau pe bulevard. Da. Sunt unele lucruri care depășesc răbdarea mea sau puterea mea de înțelegere. În fine. Iată unde am ajuns. Iată. Mircea, ce sunt răspunsurile astea? Mircea, dă-ți seama că Margaret, ce vrei cu mine? Ce vrei de la mine? altădată ai fi fost în brațele mele, pe pieptul meu, cu buzele lipite de buzele mele. Buzele tale, nici nu le mai știu gustul. Dacă vrei... Nu, mulțumesc. Chiar și cei mai nenorociți cerșetori au momente când nu primesc anumite pomeni. Foarte nou, Margaret. Foarte original. De o originalitate oarecum neprevăzută. Dar găsesc că pentru un început, e un început promițător. Un început pentru un început. Am început eu să mă tâmpesc și am fost gazetar. Dacă mai stau mult în casa asta... Ce mai e acum? Margaret, te rog să mă crezi că eu nu înțeleg nimic. Eu înțeleg și nu de azi. Mircea, tu nu mă mai iubești, Mircea. Tu te-ai înstrăinat de mine, tu fugi de mine. Tu nenorocită. Tu nenorocită. Marc. Te tragi înapoi? Ei. Nu tăgădui că te-am simțit. Nu-ți fie frică, nu mă mai apropii. Ce-aș mai vrea, ce-aș mai căuta la brațele astea? O femeie în starea mea devine o oroare, pe care bărbatul se ferește cu teamă și se îndepărtează cu scârbă. Spune tu că tu știi mai bine. Ce idee? Atunci ce este, Mircea? Ce s-a întâmplat cu noi, cu dragostea noastră? Iar, Margareta, iar! Ai început să mă... Să te plictisezi? N-am vrut să zic asta. Nu minți, Mircea, ai nedem de tine. Ai vrea să fii pe stradă, cu câinele în parc, oriunde, cu lume, numai cu mine singur, nu! Se pare ciudat că dintr-o dată proasta, naiva, muta de Margareta pricepe atâtea lucruri.
Aștept să-i sprăvești. Și dacă nu o să-i sprăvesc prea curând? Păi, mi-aș dori ca răbdarea mea să fie fără margini. Nu o să fie nevoie să te încredințezi. Slavă Domnului! Dacă mizeria de acum a ființei mele Da? nu e pricina răcelii tale, Păi dacă nu e una, întotdeauna e cealaltă, anume. nu știu, Iată unde am vrut să ajungi. dar simt. Ce simți, Margaret? Ce simți? Că m-ai nebunit cu nălucirile și cu insinuările tale. Dacă simți ceva, spune! Spune tot, n-auzi? Nu te opri, spune! Haide! Cineva s-a strecurat între noi. Pe ghici. Cine? Copilul. Copilul! Nu amesteca copilul în nebunia ta. Ce legătură are copilul nostru cu... Copilul tău, pe care îl dorești cum nu mai dorit pe mine niciodată, pe care tremur la nesfârșit. Ce o sândă port în mine, o hrănesc cu sângele meu, o simt cum crește, cum zi de zi devine tot mai amenințătoare. Iată, peste câteva luni, visul tău, o sânda mea, vie, surzătoare, copilul pe pieptul tău, pe inima ta, copilul și eu unde sunt? Margot! Dacă aș putea să mor înainte, cum să fac să mor înainte? Margot, dă-ți seama de ce zici. Îmi dau seama, n-ai idee ce limpede le văd acum pe toate. Ai fi în stare? Iubesc mai mult decât viața mea. Dar viața lui? Fiar, nebun. E Ești așa, din nu e? neamul tău de bestii, așa e. Bine faci că repeți ca o nebună. Dar ce, m-ați cumpărat într-un târg de sclavi? Cine vă dă dreptul asupra vieții mele? Banii voștri? Ești din neamul tău de bestii. Ai dreptate, uite că-ți dau dreptate. Monstrule, ucigașul. Cum spui tu, dragostea mea? Mai spune așa că te strâng de gât. Dar hai deodată. Ce stați așa pe întuneric? Bonsoir! Bonsoir. Bonsoir, da, s-a făcut întuneric. Ești bun, Mircea? Oh, dar ce este legat asta pe tine? Am venit gata îmbrăcată, fiindcă mi-am dat întâlnire cu Ianache la voi. Vreau să-ți vorbească. Mie ce ai să spui? Habar nu am. Treburi de ale voastre de familie pe care pe mine în fond nici nu mă interesează. Deși mamița spune că eu l-aș influența pe Ianache. De parcă ar putea cineva să-i scoată ideile din capul Ianache. Oh, dar știți, a fost un adevărat consiliu de familie la noi după dejun. S-au închis în birou Ianache, George și oncle Michel. N-au lăsat nici măcar fata cu cafelele să intre. Da, dar ce vă spun eu, în fine, treburi de familie, înfă. Dar ce faceți, nu sunteți gata? Pentru ce, coleg? Cum pentru ce? Este 7:30. Nu v-a trimis vorba oncle Michel că face logodna mai devreme? Da, dar noi nu mergem. Dar este peste putință! Tocmai voi să lipsiți! Vai, așa faceți tot timpul, dar voi sunteți verii lui Juju! Tu ai copilărit cu ea! Vai, nu, așa faceți mereu, iar apoi vă supărați că vă vorbește lumea de rău. Oh, despre asta... Asta, mașerii, este un lucru foarte important. Da, ce vă spun eu vouă, nici măcar nu vă interesează treburile astea. V-ați închis aici ca doi îndrăgostiți din lumea veche. Dar serios că nu vi s-au urât? Păi eu dacă aș fi cu Ianache închis între 4 perechi, aș înnebuni de tot. Doamne, că mă gândesc la câte asalturi mă așteaptă dacă nu veniți în seara asta. Dar serios că nu veniți? Dacă vrea Margot, coleg? Nu pot, Mircea. Știi că nu mi-a fost bine toată ziua. Mai stau puțin și mă pun în pat. Da, cum, draga mea, dar exagerezi, nu e nici 7:30. Păi eu, când eram însărcinată 9 luni cu Radu, mi-aduc aminte că am dansat la prefectură până la dimineață. Se vede că n-ai rasă.
Se poate. Știți, atenți. Am aflat că au invitat-o și pe Wanda. Sau cum mă cheamă? Cum mă cheamă mâine? Creatura aia. Vara voastră. Vanda Serafim. Da. Nu înțeleg de ce o faci creatură. Vai, Mircea, dar este foarte elegant din partea ta că vrei să iei apărarea, însă permitem ca eu să am propria părere, care e de fapt și a întregului oraș. Ha! Orașul? Nu știu ce a scăpat nebârfit de voi. Pardon? În lumea voastră. Da. Pardon! Iată. În fine, eu nu mai zăbovesc, fiindcă, deci, așa o căldură ce pui în cuvintele tale și așa o ape, Mircea, încât nu se poate. Să știți că nimeni n-a vrut să creadă la început ce greșeală a putut să facă Oncle Michel ca să o invite. Da. Asta-i culmea. Nu m-am anunțat pentru că mi-era teamă că nu o să mă primești. Eu? Tanta Net nu mă lasă deloc să vin încoace. Bonsoir, Mircea. Bonsoir. Dar ce? Ești bolnav? Se preocupă prea mult pentru mine. I-am spus să nu mai facă, dar... Vai, Marco, dar Leana, hai, vină puțin cu mine, ești bună. Uite, hai de aici, să-ți arăt cartea asta. Uite, ce scrie? Stai puțin. Ce scrie pe crisovul ăsta aici, că nu văd? Sunt litere slavone, nu e slavonă? Uite ce spate are! Păi cu așa spate ești tu în lume! Vai, ce penibilă este! Râsul ei mă enervează. Vai! Margot, Ridicolă! ești bună să-i arăți lui Colette cum au înflorit violetele pe care le-am primit de la Codler? Dar cum să nu? Eu sunt nebunită după violete! Voilà. Imediat! Sigur! Haide, Margot, hai să mergem! Auzi! Ea a inventat violetele ca să o scoată de aici din casă. Fii atent! La revedere, Mircea! O revoir, Colette. La revedere! Dar, serios, totuși hotărât că nu veniți la petrecere? Păcat! Ne-a promis Oncle Michel ceva senzațional. O femeie de șantan. Sau cam așa ceva. De la Paris. Mai bine punea intrare. S-ar fi strâns o sumă bună pentru sucaci. Au revoir! O revoir, Colette. Dragostea mea. Bandă. Cu minte, să nu ne vadă, să nu ne audă cineva. Avem un Dumnezeu al dragostei noastre care ne protejează. Nu te-am mai văzut de ieri. A trecut așa mult. O veșnicie. Colette, te cheamă tanti Zoian, Josh. Ce e? Margareta, ai auzit-o? A aflat ceva? Nu, nimic, dar Și atunci? nu vreau să mă mai. Nu pot să mă mai. Ce? Ești aici. Sunt fericit. Bonsoir. Margareta nu e aici? E în grădină cu Colette. Îi arată violetele. Ești bun să te miți o cheme? Îl las cu chem eu. Margareto! Dar ce? Vreți să-i vorbiți? Ne-a zis Colette ceva. Ce v-a zis? Un consiliu de familie aseară la dumneata. Mă rog. Margareto! Da, cine mă cheamă? Sunt eu, Ianache, sunt cu George la tine. Bine mai decât. Cum a mai fost astăzi, temperatură? 37 cu 7. Aseară însă Sincopo? Leșin? aleșina. Oh! Nimic grav. Mă rog. Vanda, vrei să te-am dat plus pentru tine? Mulțumesc. Oh, bonsoir, Nadia, bonsoir, George. Bonsoir. Ce elegant sunteți pentru mine, v-ați făcut așa frumos. Mergem la Logodnă la Michel. Da, am și noi invitați. Auzi, Mircea, am Da. o idee. Ce? Ce-ar fi să mergi și tu? Singur? Ce figură aș face? Figură de bărbat care și-a lăsat nevasta acasă, fiindcă e invalidă. Nici nu mă gândesc. Dacă te rog eu, Păi ții tu atât de mult. enorm. Uite, îi face și Vandei un serviciu, că tot n-are ea însoțitor.
Eu sunt învățată să ies în societate fără însoțitor. Ai, lasă că găsești tu acolo. Vreau să n-ai pe nimeni care să te apere de impertinențele atâtor imbecili. Margaret, merg și eu. Bravo, ce bucurie mare faci. Iertați-mă, în 5 minute sunt gata. Margareta, noi am vrea să... Am vrea să stăm de vorbă cu tine. Cu tine nu. Atunci eu mă duc. Dacă nu te superi, chestiuni de familie. Margareta, noi frații... Nu e înainte care va să zic. Parcă stabilisem să vorbesc eu întâi. Aoleu, dacă ești din astea faci chestiuni de ambiție... Sunt frate mai mare, ori nu sunt? Bine, poftim, spune. Hai. Fetițo dragă, tu știi cât ținem noi frații tăi la tine. E singura noastră soră. În ceea ce mă privește pot să spun că te-am considerat ca și copilul meu. Între tine și Adeluța mea n-am făcut nicio deosebire. E adevărat? E adevărat, George. Lăsați-mă să mă așez lejer, că nu le sunt trandafir și am ostenit. O vezi? Da, iată, fată. Fetițo dragă, starea ta de la o vreme ne îngrijește profund. Ne îngrijorează. Starea mea? Margareta, nu este cazul să ne ascundem după deget. E în joc sănătatea ta. Ce sănătate? E vorba de viața ta, Margareto. Era cazul să mă întrerup? Eu nu știu ce am de spus. Trebuie puțină precauțiune în situația asta. Poftim, ai speriat-o! Da, nu m-am speriat, George. Am înțeles, e în joc sănătatea mea, viața mea, iată. Deci recunoști. Dacă așa spuneți voi? Cum așa spunem noi? Eu ți-am zis să nu ne amestecăm. Cum să nu ne amestecăm, domnule? Cum să nu ne amestecăm? Ce e o străină? E după drumuri? Eu nu sunt egoist și fără de inimă ca dumneata. Eu m-am sacrificat pentru familie. Grozav! Să știi, dumneata! Dacă ceream guvernului să mă numească în diplomație, mă trebuia ministrul la Paris, la Londra, dar n-am cerut. M-am mulțumit cu un post în Consiliul Județean, aici stau lângă mamița, să-i dau tot ce trebuie, să o îngrijesc, că dacă o lăsam pe mâna ta... S-ar fi prăpădit. Să știi, dumneata, noi din nenorocită familie, nu putem să ne întâlnim doi fără să ne certăm. Fetiță dragă, eu aș fi vrut să te scutez de anumite detalii care te-ar fi influențat prea tare. Auzi, la el astea sunt detalii. Dar pentru că dumnealui mă provoacă, uite, dau totul pe față, mă asculți? Da, George. Aseară a venit doctorul Faustin la mine, foarte alarmat. Alarmat? Da. Nici nu știi în ce hal era. Mi-a spus Coane George, ca șef al familiei. Dar ce răzba? Hai, continuă, te rog. Ca frate mai mare, aș vrea să te pun la curent cu starea Coanei Margareta. Poate ar fi trebuit să mă adresez Coanei Aneta, dar la vârsta mea orice emoție prea puternică ar fi fatală. Bref, m-a pus la curent cu toate, cu slăbiciunile tale, sincopile tale, leșinurile tale. Am trebuit intra și un termen din ăsta tehnic, de-a lor din medicină. Mă rog, îmi scap acum. Dar de ce nu ți l-ai trecut pe manșeta cămășii? Sunt momente prea grave să-ți răspund așa cum meriți. Și a continuat. Sarcina s-ar putea să o ducă la bun sfârșit, cu îngrijiri, cu precauțiuni, dar ușurarea. Ușurarea s-ar putea să-i fie fatală, inima Coane George, inima. Boala lui bietul tătuțu. Nici nu știi ce a fost pe mine. N-am dormit toată noaptea, am fumat o cutie întreagă de tutun de Macedonia. Dacă n-aș uita să-i spun colonelului Popescu să-mi aducă câteva cutii de la București, că cum acoarca de aici, tot ce asta s-ar plămâni. Poftim, continuă dumneata. Da, eram sigur. La greu mă lași pe mine. Păi ce, vrei să tâncănezi un băiatuleț care dușit? Hai să te văd. Hai, ce ți s-a pus nodul în gâtă? Ai făcut doctoratul la Paris, avocată? Tătuța credea că o să dărâm pământul. Hai, dărâma pe dracu. Mai mădrelui, dacă știam că s-a jucat tot la găfăt, tot la coada faci și nu mai cheltuia banii pe el. Da, ai fi vrut să ți dea ție. De 10 ori ți-a plătit datoriile. Să vedem cine ți le plătește acum. Tu? Eu? Ne. Eu muncesc pentru colegi și fetele mele, da? Ne. Dragă Margareta, tu mă știi bine pe mine. Eu dacă am omul să-i spun ceva, îi spun în față. Ei, dacă ții la viața ta, leapă-te. Ianache, nu pricep. E bun și vorbește mai... Am priceput! E fată inteligentă de familia noastră! Bravo! Așa e, George. Mi s-a mai spus, dar ce avem așa de special, de deosebit de toată Suntem lumea? multe ambițioși. Vai, Mircea, ce frumos ești! E așa, George, e așa înainte că soțul meu este nespus de frumos. Petrecere bună, dragul meu. Stai că n-am plecat. Nu, du-te, nu lăsa pe Vanda să te aștepte. Mi-am uitat mantaua.
Uite-o. Vai, dar ce s-a răcorit aici? Nu mi-e frig. Ei, tu nu simți acum. Vanda, ești bună. Pledul de acolo. Ceva? Temperatură? Să-ți pun termometru? Nevoie. Ei, tu nu-ți dai seama. Mai bine îl pui. Așa. Picioarele. Dacă picioarele sunt calde, totul e bine. Pune-l tu. Te ador, Să sun să-ți aducă o sticlă cu apă caldă? Exagerezi. Îi ajunge pledul. Da, parcă o aud mâine dimineață. Nu o să auzi nimic. Ești bun să mă ajuți. Pe ultimii n-a să face. Crezi? Știi că ar fi nostru? Ce? Ne-ar putea intrând la Uncle Michel. Ar fi în stare. De asta pot să fiți sigură. Mergem? Hai. Mircea, Da? vii mine să povestești cum ai petrecut. Bine greșit. Mircea, dragul meu, Da? mă săruți? ...37 foc. Mai bine te pui în pat. Mircea, Da? o să fii oricât de târziu și atât de obosită când nu o să te simți. Mircea, Da? du-te, dragul meu, du-te. Ei bine, E ultimul tău cuvânt? Nu ne mai dai nicio speranță? Nu. foarte bine. Domnule, noi ne-am făcut datoria de consecințele spune pe noi. Mircea își dorește un copil și îl va avea. Chiar cu prețul vieții tale? Chiar cu prețul vieții mele. Și crezi că merită sacrificiul ăsta? Mircea merită toate sacrificiile. Du-te și cheamă pe mamița. Da, du-te tu, ce, sunt servitorul tău? Du-te și cheamă pe mamița! Aolo, bine, mă duc. Și am amestecat și pe mamița. Ce se întâmplă? Hai puțină răbdare și hai să vezi. Am nevoie de liniște. Nu vezi că nu mă simt bine. Ce e toată nebunia asta? Mamițo, ai scrisoarele la dumneata? Iete. Sori, ce înseamnă comedia asta? Ar fi bine să fie comedie și ar fi de râs. Dar ce avem noi aici e de râs. Hai să vezi dumneata imediat pe cine iubești ca o nebună, pentru cine vrei să te arunci în groapă. Vrea copil dumnealui, vrea banii ei. Dar nu-i vorba de asta aici, mamițo. Nu-i vorba despre asta, ba despre asta e vorba. Dar n-are el să pape milioanele lui socrăsu. Orbetele. Amițo, pentru numele lui Dumnezeu nu înțeleg ce se întâmplă. Nu înțeleg ce se întâmplă. Stai că-ți spun eu imediat ce se întâmplă. Uite, uite, scrisori de la bărbată tu către Vanda. Îi scrie de 3 ori pe zi. Îi le trimite prin Crister. Până a prins fraila de veste. Aia nemțoaică dă șteaptă și apurisită. A luat legătura cu camerista Vandei. Nemțoaică și aia. Și-a pus mâna pe ele. Dumnea ei le ținea într-o cutie de lemn de trandafir parfumat. Miros te trăsnește capul. Au dat băieții 10.000 de lei pe ele, dar faci. Vanda? Da, scrisori de dragoste. Mircea e amantul Vandei. Mircea te înșală cu Vanda! Nu e adevărat. Nu e adevărat? Mamițo, dă-i scrisoarele. Citește! Poftim. Eu nu am ochelari la mine, citește dumneata. Dar de când porți dumneata ochelari? Ei, de mâine dimineață de la 3 la 2. Uite, de-abia m-am smuls din brațele tale și tremur de dorința de a te vedea din nou. Ce filtru mi-ai picurat în sânge, Vanda? Citește. Stai, că nu e asta. Da. Aici e vorba de tine. De mine? De tine. Citește. Am ajuns acasă. Am intrat în odaia noastră, încet,
celula noastră. În celula noastră, cum îi zici tu. Margareta prășită în șezlongul... Prăbușită, domne! Margareta prăbușită în șezlongul pe care nu-l mai părăsește, mi-a zvârlit un surâs. Mortul mirosea oribil la eter. Ce mort? Mi-a zvârlit un surâs mort. Pum! Mirosea oribil a bromură și a eter în împrejurul ei. Vanda, Vanda, dacă n-ar fi iubirea ta care să mă... Bă, dar ce te tot împomolești acolo? Nu vezi că fata vrea să știe tot? Hai, frate, nu vezi că o măzgălitură aici? Eu fi tremurat mâna, o fi fost emoționat. Da. Care să mă ție, să mă remonte... Remonteze. Ce e aia remonteze? Să-l întărească, să-l împuternicească. Nu mă mai întrerupesc, o dau naibii de scrisoare. Tot timpul mă bărăiți aici. Gata. Care să mă remonteze, aș goli sticla de laudanum pe care o văd pe măsuța cu medicamente, băutură a uitării și a neamțului. A neantului! Dar ce e la neant? Ospite! Așa. Dar cum o să dispar când mâine o vom lua da cap-o nebunia noastră? Vanda, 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 de 3 ori Vanda! Ce miracol a reînvierii mele în tine, adorata mea! Margareta, vrei ceva? Pește. Da. Și când mă gândesc că am îndurat-o pe femeia asta, pe străina asta, pe care o privesc acum cu ochii uimiți, cu gândul la tine, la tine, la tine. De 3 ori la tine. E nenorocit. Margot! Margot! Ce-a băut? Margot, ia vezi ce asta! Margot! Laudanum! Urmează pauză de 10 minute. Thank you.